Bună! Bună tuturor! Azi nu este despre mine și despre fața mea. Bineînțeles, se poate observa acest lucru. Cred că vedeți că am ceva încercare de gene, dar ideea e că o să vreau să le dau jos, având în vedere că le am de o săptămână și încă nu m-am învățat cu ele. Ce vreau să facem azi este... Am cumpărat acest kit Gel Nails Strips. Ideea e că totul a început când am văzut pe YouTube. Am văzut un filmuleț. Era un filmuleț în care erau ca un fel de stickere, să zicem, pentru unghii, care se pun la lampă și efectiv îți pui gel pe unghii. Și nu mai pierzi timp, nu știu, 2 ore jumate să stai și să-ți faci unghiile de la zero. Plus că eu înainte îmi făceam genul ăsta de manicură, dar între timp cumva m-am apucat lenea și am zis că hai să încerc și eu, dacă tot există la noi chestia asta. Am căutat pe Cupio, am găsit imediat. Bineînțeles că găsiți pe mai multe site-uri, nu doar pe Cupio. Dar eu aici am găsit camera să vedeți exact ce fac eu și eu sunt curioasă de ce o să iasă. Ideea e că mi-am ales așa un model pe roșu și nu știu cât o să țină, nu știu cum se procedează, dar o să vă citesc pașii de pe spate și eventual o să-i facem împreună. Și o să vedem exact în ce constă acest lucru. Păi bine, haideți să începem. Sper să nu dureze mai mult de 20 de minute. Că eu așa cred, adică n-ar trebui să dureze foarte mult, având în vedere că se pun destul de repede. Cum vă ziceam, eu am acest Gel Nail Strips pe spate. Eventual vedeți explicația și în engleză și în română și efectiv aveți aici pașii. Se curăță unghia, apoi se aplică, da, apoi practic o să fie unghia prea lungă și trebuie să tăiați cu unghiera. Cred că mi-a dat seama că n-am unghiere la mine, dar am o pilă. Și apoi bag la lampă. Eu am lampa asta. O aveam dinainte, sper să fie ok. Și apoi din nou la pilă. Așa, aș vrea să văd ce e în interior. Eu l-am deschis, dar să pară și vouă. Doar l-am deschis, eram curioasă. Poate pot și cu o singură mână, zic. Nu pot. Așa, am punga asta neagră. Da. Ce mai faci? Aparent aveți tot ce vă trebuie, adică un bețișor din ăsta, un fel de mini pilă. Eu am pila mea, dar în caz de orice. Și aici să cureți unghia, cred. Pentru asta este. Bine, eu trebuie să îmi curăț unghiile de la zero, că arată într-un hal, să le dau formă, în fine. Și aici ar trebui să am... Stați. Așa, aici este punguța asta neagră și am așa. Am efectiv astea. Fix așa erau și în videoul acela de l-am văzut eu pe YouTube. Și nu dau seama exact acum cum se deschid. Ok. Da, are o folie pe deasupra și apoi, din câte am înțeles, trebuie să bag mâna și în apă caldă. O vedeți? Voi o vedeți? Așa. O să pun astea la loc. Și acum o să încep. Dar trebuie să iau ochelari. Că altfel n-am cum. Am să facem așa. Bineînțeles, ochelarii mei murdari. Am să facem așa un video chill. Ca de weekend. Bun. Acum, în primul rând, o să citesc instrucțiunile de pe spate și scrie așa. Abțipil de gel pentru unghii. Formula gel permite o aplicare ușoară, rapidă și o rezistență îndelungată. Sper că nu bei cafea.
Mod de utilizare. Se curăță unghiile și se păstrează uscate. Apoi se alege dimensiunea potrivită pentru fiecare unghie. Se lipește pe unghie cu ajutorul unui băț din lemn. Deci eu practic am primit aici tot ce mi-ar trebui, că e un fel de kit. Mie că dacă o să le scot o să mi le ia Mișa. E fix în fața mea. Și am aici șervețel umed. 2 șervețele umede. Și tu n-ai voie. Și aici o pilă și un bețișor. Așa. Se lipește pe unghie cu ajutorul unui băț din lemn, apăsând și aplatizând marginile. Se îndepărtează excesul produsului cu ajutorul unei pile de unghii. Deci, ca noroc, mi-au luat și pila mea de unghii pentru câteva minute, după care se folosește un băț pentru manicură și se înlătură cu grijă produsul. Ok, o să vedem exact. Deci, în primul rând, eu aș vrea să-mi iau cuticula. Am cumpărat un ăsta de îndepărtat sau tăiat sau ce vreți voi, cuticula. Nu știu ce să fac cu ea. Cred că eu o să o tai să fie unghia curată. Deci așa face cu toate lucrurile. Și cu lănțișorul meu aveam un lănțișor. Acum ai preferatul ei. Unde pleci tu cu ăla tu? O să dureze puțin până când curăț eu asta. Dar revin când am unghiile curățate să nu vă țin aici. Cu toate că aș ține camera aprinsă numai pentru asta. Dar revin. Bun, să zicem cât de cât că mi-am luat, vedeți că unghia asta mi s-a rupt, că mi-am luat, aici mi-a dat puțin sângele, ok. Mi-am luat, sper că vezi direct, ok, așa. Mi-am luat pielițele. Acum ar fi acesta, să-mi curăț unghia. Miroase ceva spirit, alcool. Bun, curățăm unghia. Apoi, zice că aplicăm sticările. Nu știu dacă se lipesc aproape de cuticulă sau nu, sincer. O să fac mai de prima mână aceasta. Și curăț efectiv unghia. Punem deoparte, o să scot și ăsta. Betișorul cu pilă mică. Baby pilă și cu betișor. Bun, o să scot astea. Am emoții, nu știu ce o să iasă, nu știu dacă o să iasă ceva. Dar încercând. Practic ar trebui să-mi aleg în funcție de dimensiune. Și cum? Stați că nu mă prind. Ok. Am prins. Deci ar trebui să iau așa. Cred că vedeți, da? Că l-am îndepărtat. Și acum. Am greșit. Cum practic trebuie să lipesc pe unghie. Deci acum că trebuie să folosesc. Minunat. Unghie excelentă. Se alege dimensiunea potrivită pentru să lipește pe unghie cu ajutorul unui băț din lemn. Ok, deci acum practic eu trebuie să-l modelez. Eu să înțeleg că trebuie să fac. Că n-am lipit din asta. Ok. Și practic o să fac așa. Că vedeți și voi. Aoleu. Aoleu. Se pare că nu se lipește deloc. Care fi asta? Așa adică. Sau fi invers. Partea asta. Că e invers. Pare că l-am nenorocit cu asta, efectiv. Le-am distrus de viața lui. Nu. Deci până cel mai mare e mic. Nu. Nu se poate. Înțeleg? E bun. Da, am lipit așa. Să zicem că e ok, nu știu exact. Aici o să fac la... Și niște aer, văd. Ok. Așa ar veni. Și acum, ce se întâmplă? Păsând și aplatinul așa, se îndepărta de excesul produsului ca ajutor unei pile de unghii și se... Și dacă vreau să-l țin așa. Cum adică unei pile de unghii? Cum fac eu asta cu pila? Înțeleg? Practic mi-ar trebui o unghieră.
Cred că pot să le pilești apoi. Sau, nu știu exact. Mișu poate. Totuși, nu stai aici în camera mea, zic și eu. Ok, să zicem că putem să, nu știu, pilim apoi. Sau, habar n-am o gheră. Chiar nu. Așa se lipește, așa, pentru a depătrece, ok, să țin aici 60 de secunde. Vedeți la lampa vieții. Nu știu exact ce se întâmplă, dar le lăsăm. Asta e pus. Vreau să văd cum se face la prima. Cât se întăresc, asta sunt curioasă. Și apoi dacă e pot să le pilesc eu în funcție de forma dorită. Nu știu dacă se aude o albină, dar nu știu. Da, se aude. Minunat. Nu știu, eu o chestie așa de somn maxim. Apare mai 14 secunde, dar nu știu ce să zic, având în vedere că am lampa asta de ceva timp și cred că legurile s-au cam dus. Cred că o să mai pun pentru încă un minut. Aici asta e tot așa un minut. Cred că vedeți? E puțin mai tare, dar nu e. Tare nu e. O să las la încă un minut. Da. De să pară că ai unghiile făcute, adică nu e ca și cum, nu știu, poți să-ți faci construcție sau... Trebuie efectiv să ia forma unghiei tale și... Chiar sunt curioasă cât țin. Nu vreau ceva, adică nu mă aștept să iasă ceva wow, sincer. Dar... vedem. Cum încerc să pilesc cât mai bine. Ideea e că 60 de secunde nu sunt de ajuns, adică cu siguranță trebuie mult mai mult. Având în vedere că este destul de subțire și până se întărește, durează. Nu mi-i bățul. Nu mi-i bățul, că am nevoie... Nu. Stați, că acum mi-a bățul. Am nevoie de el. Da. Cred că vedeți, așa. Cer cumva să termin o unghie. Apoi o să le bag pe toate la lampă. O să le tai dinainte, că am înțeles de ce trebuie să le tai dinainte. Și cred că o să le las mai mult la lampă. Chiar sunt curioasă cât mă țin. Acum știi că după ce dau folia jos trebuie să țin în apă călduță. Ce mai mi tu, Mișa, tu? Nu? Nu. Am zis să iau camera să vă arăt exact. Așa arată. Ideea e că acum mai am niște gel de ăsta pe care trebuie să-l curăț de aici. Dar în principiu e ok, adică arată ca unghiile cojă sau gel. Îmi place. Aștept să termin prima mână și apoi vă arăt că n-are rost să stăm. No! De pila mea! Așa. N-are rost să stăm și să... O să vă arăt apoi, după ce fac prima mână. Am terminat unghiile. Asta este o mână. Cam așa arată. Să vă dau și mai aproape aici. Trebuie să... Oricum o să mai curețe ele. Și asta este prima mână, care mi se pare că a ieșit mai bine decât cealaltă, decât a doua mână. Cam așa arată. De impresiile mele, sincer, am stat, cred că undeva la o oră jumate să le fac. Nu mare diferență de unghiile pe care mi le-aș fi pus efectiv. Și am făcut toată mizeria asta. A durat destul de mult față de cât mă așteptam. Nu știu dacă o să mai împun. Asta depinde în funcție de cât o să dureze unghiile. Și nu știu ce să zic. Ele nu sunt tari încă. Mă gândesc să le mai pun încă în lampă. Poate și lampa mai e puțin strecată și din cauza asta nu e tocmai ok. Dar din punct de vedere al timpului,
Nu mi se pare cine știe ce profitabil, însă dacă nu aveți chef. Așa, însă din punct de vedere al procedurii, să zicem așa, dacă nu sunteți familiarizați, nu știu ce am la ochi. Nu, lumină. Ok, din punct de vedere al procedurii, dacă nu sunteți familiarizați cu a pune gel, pașii efectiv, puteți să folosiți asta. Mi se pare simplă, te dai cu... Partea nasoală e că, având în vedere că ele sunt foarte moi, trebuie să stați mult mai mult la lampă, trebuie să le... Nu știu, aici zice că înainte să le băgați la lampă trebuie să le tăiați. Eu n-am putut să le tai înainte să le bag la lampă pentru că nu-mi tăia forfecuța asta. O fi de vină forfecuța. Dar contează foarte mult cât o să țină. Pentru că, dacă vedeți, partea asta de sus, ca la orice gel pus, ojă, contează foarte mult partea asta de sus, de la cuticulă. Dacă asta cumva se desprinde de unghie, e clar că o să cadă cu totul și chiar sunt curioasă să văd cât o să țină și o să revin eventual cu un update în descriere, dacă e ceva. Pe partea asta vreau să vă mulțumesc că ați fost cu mine. Cam asta a fost procesul, n-a fost un proces cine știe ce dificil. Nu arată foarte rău, dar nici foarte bine. E puțin dubios că sunt așa subțiri. La gel cumva se face trecerea asta de la partea asta mai, cum să zic, umflătura, nu știu, sigur are o denumire, nu mă pricep. Dar v-am zis, nu știu dacă se merită să vă puneți sau nu. Eu nu știu ce să zic, o să văd în funcție cum se păstrează unghiile. Și da, vreau să vă mulțumesc că v-ați uitat și puteți să încercați și voi eventual dacă doriți, dacă nu, mergeți pe unghiile clasice sau eu de cele mai multe ori prefer să le dau cu un lac și atât. Nu stau să mă complic. Mulțumesc pentru vizionare, pa, pa!